În timp ce editam videoclipul, am realizat că nu am filmat un intro, așa că am pus totul pe pauză ca să vă pot zice câteva cuvinte. Pentru cine nu este interesat, am să inserez pe undeva pe ecran minutul la care începe tutorialul. În primul rând voiam să vă zic că, după cum bine știți, noi ca și români nu avem această sărbătoare numită Halloween și nici nu prea sunt de acord cu împrumutul acesteia, dar mi se pare distractiv să poți să capeți altă identitate pentru o noapte. Acest machiaj nu este specific Halloween-ului, ci este o sărbătoare mexicană, intitulată Ziua Morților, prin care aceștia îi comemorează pe cei care nu mai sunt printre ei. Aceștia au ca simbol principal acest craniu din zahăr, care în limba lor se numește calavera, care sunt create fie pentru a fi oferite copiilor sau pentru a fi duse la altarul celor decedați. Haideți să nu vă mai plictisesc și să începem. În primul rând, am folosit acest primer de la Benefit, pe care l-am întins bine cu degetele, totul pentru a face machiajul să reziste cât mai mult timp. Apoi, cu o pensulă plată pentru fond de ten, am să-mi aplic pe toată fața această vopsea albă, care am observat că nu s-a întins foarte bine pe față, însă a fost ok pentru că nu o să se vadă prea mult din această bază albă. Am întins-o bine și pe gât și pe unde știam că mi se va vedea pielea, totul pentru ca machiajul să nu arate urât la final. Folosind acest eyeliner gel de la MAC negru și împreună cu o pensulă precisă, am să-mi desenez toate detaliile feței. O să vedeți că ne vom folosi foarte mult de acesta. Eu deja mi-am făcut jumătate din față și vă sfătuiesc să faceți același lucru pentru a vă putea fi ușor cu simetria. Ceea ce fac eu acum este să trasez niște liniuțe foarte mici, marchez teritoriul cum ar veni, pentru ca mai apoi, când voi trage linia finală, să-mi fie mult mai ușor. Apoi am desenat aceste linii curbate pentru ca pânza de păianjen să fie completă. Și țineți minte, nu trebuie să aveți o precizie foarte mare, nu trebuie să fie nimic perfect. Totul va apărea cu atât mai real cu cât nu este perfect. Mutându-ne la ochi, voi trasa acest cerc tot cu acel gel liner. Și cu această nuanță de roz am să umplu cercul creat. Am ales rozul pentru că mi se pare mult mai feminin, însă voi puteți să vă alegeți orice nuanță, depinde de preferințele personale. Continuând, am ales acest fard negru din paleta de la Naked 2 de la Urban Decay și cu o pensulă de blending am trecut peste toate liniile pe care le-am creat mai devreme ca să fac totul să pară cât mai real. Iar în zonele unde am avut nevoie de mai multă precizie, am luat o pensulă mai micuță din aceea de tip crayon. M-am întors mai apoi cu acel gel negru în zonele în care mi s-a părut că s-a șters machiajul. Mai apoi am trecut și la cealaltă jumătate a nasului și am trasat conturul cum ar veni, pe care mai târziu îl vom umple. Mai apoi, ca să definitivăm craniul, am trasat o linie pornind din colțul gurii, urmând toată linia mandibului. Apoi, ușor, am creat niște crăpături. Nu trebuie să le faceți ca mine, puteți să le porniți de oriunde vreți voi. Folosind același fard negru, am pus pe o pensulă de blending și am să încerc să-mi fac machiajul ca și cum aș pune o culoare de tranziție. Totul pentru a face machiajul să arate cât mai intens. Apoi, tot cu acel gel liner, am
definitivat și îngroșat linia creată în jurul ochilor. O să vedeți că acest bas vă va ajuta mai târziu când veți pune pietricelele ca să nu se vadă gol între ele. Apoi am umplut și conturul creat în jurul nasului, pe care mai târziu am să-l setez cu acel fard negru din paletă. Folosind acest lipiș de gene și niște pietricele negre, mi le-am lipit pe linia creată în jurul ochilor. Am folosit lipiș de gene pentru că nu am știut ce să folosesc altceva și am văzut că a mers foarte bine. Apoi am creat tulpina de la florile pe care le voi desena și am desenat petalele acestora. Din nou, nu trebuie să fie perfect, nici mie nu mi-a ieșit perfect. Apoi am umplut petalele tot cu acea nuanță de roz și am mai retușat pe unde a fost cazul. Luând tot acel fard negru din paletă, am mers peste liniile create pentru a face totul să pară cât mai real, din nou. Și cu un creion alb de la NYX am corectat zonele unde mi s-a părut că am întinat. Pentru acest pas puteți să folosiți și baza albă folosită mai devreme. Apoi am definitivat din nou zonele în care mi s-a părut că machiajul s-a șters. Am terminat și cealaltă jumătate de inimioară, pe care am umplut-o tot cu acel fard roz. Trecând la dinții craniului, am încercat să trasez linii cât mai drepte, cei drept nu prea mi-a ieșit și am adăugat acel gel liner și în interiorul gurii. Apoi mi-am pus repede aceste gene false după ce, tot cu acel fard negru, mi-am terminat machiajul ochilor și mi-am setat și gelul de pe nas. Am desenat și o cruce, acestea sunt detalii pe care fiecare le va face după preferințele personale. Și gata, am terminat. Sper că v-a plăcut și vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Și nu uitați că toate detaliile despre produsele pe care le-am folosit le veți găsi în cutia cu descrieri.